Păi de 2000 de ani poporul ăsta râde, cu sau fără voie cuiva, și când a trebuit, o lua și toporul în mână. Și voi vreți să nu mai râdă. Poporul ăsta vreți voi să-l opriți să râdă? De minciună, de ridicol, de prostie, de hoție, de vorbele voastre umflate. Să nu mai râdă poporul român, mă? Să-l ardeți în piață pe Caragiale? Ce să facă poporul român? Să cânte psalmi toată ziua? Jujițu, mă! Boc să-l înveți, nu poezii. Mă, băiete, mă, ăștia sunt toți oamenii mei. Eu i-am crescut și nu-ți permit să te îndoiești. Dar nu înțeleg nimic. Vă explic eu imediat. N-aveți nerv, nerv, n-aveți pe vino coa? Na, hai, vă rog, hai, toată lumea sala, hai. Îl împușc, îl împușc. Foarte bine, foarte bine, acum fii atent. Parcă vă văd pe voi la țuc trombone, iar pe mine la toba mare. Indize, colivie, pune micuț, românie, ciocârlie, tuhaus, hai! Ideea asta, dumitare, nu se plictisește singură, frate. Au dreptate. Îmi spun că trebuie să apară Vlad Țepe și să ne belească pe tot. Ăsta își face de cap și nu e unul pe nume, mă înțelegi? Să vină să lea de gură și să-i spună: până aici, măgarule, nu-ți permit, o crimă, cer! Viața asta, ascultă-mă tu pe mine, e ca o ladă de gunoi, fac ceva pe ea. Opriți să facă din țara asta noastră frumoasă și bună o pușcărie. Dacă vreți să rămâneți oameni. Dacă îi prindem, îi mănânc cu fulgi cu tot, să știi. Mă, pește la alții, ia timp, că-s hoți, că-s demagogi, că-s mincinoși, că sunt escroci. Așa ceva nu se poate tolera. Unde trăim, în junglă? Asta vreți voi, o Românie cenușie și tristă, fără joc, fără râs, fără bucurii. Când îmi bat joc de liberal, mă aplaudă țărăniștii. Când iau un târbacă pe țărăniști, îmi deschide Banca Națională Credit. Opriți să facă din țara asta noastră frumoasă și bună un lagăr de concentrare. De la cățel la broșie, un salt. Nu pot să mă plâng. Băi, tânăr, la început de carieră... Îi fac praf! Îi nenorocesc! Dar tu de unde ești, mă? Ascultă-mă, nenorocitule. Dar dacă te mai prind un blân cu turnătorii, îți ard un picior în fund, îți pocesc mutra aia de cozonac. E bine să râdeți de prostie, de minciună, de ridicolul sălbăticii. Opriți să o trăvească sufletele tinerilor. Opriți să facă din poporul român o victimă. Ceară-i de Românie pe ce mâine a ajuns.